Bună, fraților, astăzi să ne mai jucăm încă o dată ES, că vreau să joc mai level, mai mare. Intrăm acum pe ES. Juca cam prea mult ES. Păi, aia e astăzi. E șoc și pentru copii și pentru. Și prea copila. Nu, că de obicei trebuia, înainte Se bălbuiește. avertisment. Da, înainte de vestiment. Vestiment. Avertisment, bă. Ui, fraților. Că nu ai voie sub 18 ani. Exact. Bla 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 bla. Cât ceasuri? Gata, sunetași, că am intrat aici. Ceasuri. Bă, ce prost ești. Bă, nu mai jura. Bă, Nu mai jura pe voi. Câte ceasuri? Sonia, lasă că l-ai nebunit azi. Lasă-mă pe să nu mi-am pace. Lasă-mă, mai o băga în seamă, lasă. e ora 10, nu. Da, hai că iese. Și abonații mei cred că deja au plecat de pe video. Dar ce erau pe video? Bă, de cât timp era pe video? De când am început eu video, de la 1. I-a zis că le promit că ajung acasă în 5 minute, 5 minute. 2 ore, 3. A revenit în... M-am făcut eu 5 minute. Hai, eu am mâncat și aia, Lanto? Da. Tu n-ai voie să faci vecină. Ba, da, am voie. Altceva. Da. Nu prea am voie în același timp, fraților. E aici, fantom. Ia uite-te, bă, cum face tot. Gata, au plecat. E perfect. Eu zic să te duci dacă te-ai plictisit. Eu cred că o să te certe bunica ta. Sora face acolo. Dar de ce amândoi suntem grozanți? Nu știu. Mamă, bă, fraților. Bă, ești pe vlog, mă zic. Mamă, bă, șoarecii. Uite-l. Am stărit. Vezi că acolo nu există niciun loc de scăpare. Acolo nu poți să te duci pe altundeva. Știu. Îți trebuie neapărat ochi. Ia mă ochiul, să mă uit acum să văd dacă văd un fantom. E bine. Sonia. Bă, nu mai cântați pe vlog. Stai, bă, fraților. Ne greu rău. Haideți încoace, nu mai umblați. Bă, fraților, să căutăm pe unde să ieșim. Să mă ascund după mașină. Mamă, băi, fraților, ăștia au plecat în grădină.
fraților. Vezi că e în grădină cu tine. Unde e băiatul ăla? E în grădină tu. Caută-l acolo în grădină. Uite. Hai, fraților, nu mănânc. Eu mănânc ceva ciorbă. Dacă mănânc, nu mănânc porcării. Hai, publicitatea. Doamne, m-am țins în jur. Au plecat. Au plecat tu. Nu, că e plășichet aici. Hai, bă, fraților, ce faci eu făcut? O soră mea asta. Nu s-au dus în casă, n-are voie să sus în casă. De acolo tu s-au dus. După aia te adu pe acolo, pe la mașină. S-au dus. De pe acolo. Fugi! Vai, bă! Eu fugă ăștia. Mamă, bă, fraților. Nu numai publicități. Bă, fraților, bă, nici nu știu ce să ne mai jucăm în același vlog. Bă, atâta. Vă pup. Pa, pa!